Și dacă ți-aș spune că Maria era profețită cu secole înainte să se nască și că numele ei era ascuns printre rândurile Vechiului Testament? Astăzi vei descoperi cum figuri misterioase, precum chivotul legământului, Eva, Estera și chiar fiica Sionului, indicau spre femeia care avea să schimbe istoria omenirii. Dacă acest mister al Bibliei deja te-a surprins, abonează-te acum la canal și rămâi cu mine până la final, pentru că ultimul semn este cel mai impresionant dintre toate. În cartea Genezei, când totul părea pierdut, Dumnezeu a făcut o promisiune. Adam și Eva tocmai căzuseră. Șarpele părea că a învins. Dar în mijlocul condamnării, Dumnezeu i-a spus șarpelui: voi pune dușmănie între tine și femeie, între sămânța ta și sămânța ei. Ea îți va zdrobi capul, iar tu îi vei răni călcâiul. Aceasta este prima vestire a Evangheliei. Profeția pe care învățații o numesc proto-evanghelie, prima rază de speranță în întunericul păcatului. O femeie misterioasă avea să apară pe orizontul istoriei și din ea se va naște un descendent care va aduce victoria definitivă împotriva răului. Secole mai târziu, biserica a recunoscut în această profeție chipul Mariei, femeia aleasă din veșnicie pentru a fi mama răscumpărătorului, femeia care, prin ascultarea ei, avea să zdrobească capul șarpelui cel vechi. Și aici este misterul. Bătălia împotriva răului a început nu cu armate, ci cu promisiunea unei mame. Eva a fost numită mama tuturor celor vii, dar neascultarea ei a deschis ușa pentru ca moartea să intre în lume. Printr-un singur gest de neîncredere față de Dumnezeu, Eva a adus durere, dezbinare și cădere pentru întreaga omenire, dar istoria nu s-a încheiat acolo. Secole mai târziu, o nouă femeie s-a ridicat în tăcerea din Nazaret. În timp ce Eva a spus nu lui Dumnezeu, Maria a spus da. Unde prima a adus condamnare, a doua a adus mântuire. Unde Eva și-a întins mâna spre fructul interzis, Maria și-a oferit pântecele pentru rodul vieții veșnice. Părinții bisericii obișnuiau să spună: moartea a venit prin Eva, viața a venit prin Maria. Și aici este revelația. Întreaga omenire a avut nevoie de o nouă femeie pentru a reîncepe, iar această femeie a fost Maria. În Vechiul Testament, chivotul legământului era cel mai sfânt obiect al lui Israel. În el se aflau tablele legii, mana din pustiu și toiagul lui Aaron, semnul preoției. Chivotul era atât de sfânt încât nimeni nu putea să-l atingă fără să moară. Era locul prezenței lui Dumnezeu în mijlocul poporului. Dar chivotul a dispărut misterios din istorie. Și secole mai târziu s-a întâmplat ceva uimitor. În pântecele Mariei, Dumnezeu nu a depus simboluri, ci realitatea însăși. Ea a purtat în sine cuvântul viu, mai puternic decât tablele legii. A păstrat pâinea adevărată coborâtă din cer, mult mai mare decât mana, și l-a adus lumii pe marele preot veșnic, nu doar reprezentat printr-un toiag, ci viu în trup și oase. De aceea, Maria este numită de creștini chivotul noului legământ, nu făcut din aur, ci plin de har, nu purtând pietre, ci purtând în sine pe însuși Fiul lui Dumnezeu. Și aici este detaliul pe care mulți nu-l observă. În Apocalipsă, Ioan vede chivotul legământului în cer și imediat descrie o femeie îmbrăcată în soare. Chivotul nu a dispărut. El s-a revelat în Maria. Profeții Vechiului Testament vorbeau despre un personaj misterios, fiica Sionului. Ei anunțau: bucură-te, fiică a Sionului, Domnul este în mijlocul tău. Această expresie, repetată în Sofonie și Zaharia, nu era doar o metaforă pentru poporul lui Israel. Era o profeție în așteptarea împlinirii. Secole mai târziu, într-o casă mică din Nazaret, îngerul Gabriel îi apare unei tinere și repetă aceleași cuvinte: bucură-te, Domnul este cu tine. Ceea ce profeția anunțaseră fiicei Sionului se împlinește în Maria. Ea este locuința vie a lui Dumnezeu, bucuria poporului, templul în care Cel Preaînalt a decis să locuiască. Maria este așadar adevărata fiică a Sionului, nu doar fiica unui popor, ci fiica aleasă pentru a aduce în lume pe Mântuitorul. Coincidență? Sau un semn că toată speranța lui Israel arăta deja spre Fecioara din Nazaret? În Cartea Judecătorilor, Israel trăia vremuri de teamă și asuprire.
Atunci s-a ridicat o femeie, Debora, profetesă și judecătoare. Ea nu doar sfătuia poporul, ci îi inspira pe războinici să aibă încredere în Dumnezeu. Curajul ei a adus victorie când toți se simțeau înfrânți. Maria, secole mai târziu, s-a ridicat și ea în mijlocul fragilității umane. Dar puterea ei nu s-a arătat în bătălii cu săbii, ci în tăcerea credinței. În timp ce Debora a condus Israelul împotriva dușmanilor de carne și oase, Maria el a susținut prin ascultarea ei pe Fiul lui Dumnezeu, care avea să biruiască dușmanul cel mai mare, păcatul și moartea. Amândouă femei, amândouă conducătoare în misiunea lor, una prin voce profetică, alta prin tăcere fidelă. Și aici este misterul, curajul care a schimbat istoria lui Israel în Debora și a atins plinătatea în Maria. Când poporul lui Israel era încercuit și fără speranță, o femeie pe nume Iudita s-a ridicat. Singură, cu istețime și curaj, a intrat în tabăra dușmană. Toți o vedeau fragilă, dar cu această slăbiciune aparentă l-a învins pe Holofern, comandantul care amenința să distrugă poporul. Iudita nu a folosit arme de război, ci încrederea în Dumnezeu, și victoria ei a adus libertate Israelului. Secole mai târziu, Maria s-a ridicat și ea în fața unui dușman și mai cumplit, păcatul care înrobise omenirea. Ea nu a ridicat sabia, nu a urzit planuri. Fie mie după cuvântul tău a fost de ajuns pentru a deschide porțile mântuirii. Dacă Iudita a eliberat un oraș, Maria a eliberat întreaga omenire. Și aici înțelegem, ceea ce Iudita a făcut cu un curaj trecător, Maria a realizat pentru veșnicie. O eliberare pe care nicio armată nu ar fi putut-o atinge. În vremea exilului, o tânără evreică pe nume Estera a fost aleasă regina a Persiei. Când poporul ei risca să fie nimicit, Estera și-a riscat viața intrând la rege fără să fie chemată. Cu curaj și credință, ea a mijlocit înaintea tronului și prin rugăciunea ei Israel a fost salvat. Estera nu era doar regină prin titlu, ci prin misiune, să se pună între rege și popor, cerând îndurare. Mijlocirea ei a schimbat istoria. Secole mai târziu, Maria a devenit regină nu doar a unui regat, ci a cerului și a pământului. Și așa cum Estera a intrat în palatul pământesc, Maria stă înaintea tronului veșnic, mijlocind neîncetat pentru fiii ei. Dacă Estera a salvat poporul de la o sentință de moarte, Maria continuă să ceară viața veșnică pentru fiecare dintre noi. Și aici este revelația. Fiecare regină din Vechiul Testament era doar un semn al adevăratei regine care avea să se ridice pentru omenire. În mijlocul întunericului, unui popor marcat de războaie și exiluri, Isaia a ridicat glasul cu o promisiune care părea imposibilă. Iată, fecioara va zămisli și va naște un fiu și îl va numi Emanuel. Pentru urechile vremii aceleia era o profeție tulburătoare. Cum ar putea o fecioară să nască un fiu? Mulți au interpretat ca simbol, alții ca enigmă, dar nimeni nu putea imagina adevărata amploare a acestor cuvinte. Secole mai târziu, la Nazaret, promisiunea s-a împlinit. Îngerul Gabriel îi vestește Mariei că va zămisli prin puterea Duhului Sfânt. Nu prin lucrare omenească, nu prin puterea trupului, ci prin intervenția directă a lui Dumnezeu. Imposibilul devine realitate. O fecioară naște pe Fiul celui Preanalt, Emanuel, Dumnezeu cu noi. Eternul intră în timp. Creatorul se ascunde în pântecele unei creaturi. Și aici este misterul. Isaia nu vorbea de metafore, ci de Maria, fecioara reală care l-a adus pe Dumnezeu în lume. Dintre cele mai misterioase cărți ale Bibliei se află Cântarea Cântărilor, un poem de iubire plin de imagini poetice, care vorbește despre frumusețea unei iubite pure, asemănată cu o grădină închisă, un izvor pecetluit, un crin între spini. De-a lungul secolelor, tradiția creștină a văzut în această cântare mai mult decât un simplu poem omenesc. A văzut o reflectare a unirii dintre Dumnezeu și poporul său, și în această lectură spirituală, mulți au recunoscut în Maria imaginea perfectă a iubitei, pură, neatinsă, aleasă să fie locuința lui Dumnezeu. Dacă cântarea descrie o iubită unică între toate femeile, în Maria acest mister își găsește împlinirea. Ea este grădina închisă, păstrată pentru prezența divină,
Este izvorul pecetluit din care țâșnește apa vieții. Este crinul alb în mijlocul unei lumi pline de spini. Și aici este detaliul ascuns. Iubirea descrisă în Cântarea Cântărilor nu era doar poezie, era profeție. Pregătea inima lui Israel să o recunoască pe Maria, iubita lui Dumnezeu. La sfârșitul cărții Proverbelor găsim un cântec dedicat femeii virtuoase. Ea este descrisă ca fiind puternică, înțeleaptă, generoasă și credincioasă. Lucrează cu hărnicie, are grijă de casă, întinde mâna către cel sărac, iar viața ei este marcată de frica de Domnul. Această femeie este lăudată ca o comoară rară, mai prețioasă decât pietrele scumpe. Este o figură ideală, aproape imposibil de atins, pe care evreii o venerau ca model de sfințenie și devotament. Secole mai târziu, în Maria, această virtute și-a găsit plinătatea. Nu doar ca mamă grijulie, ci ca femeie care și-a dăruit întreaga viață lui Dumnezeu. Prin tăcerea ei, prin credința ei, prin prezența ei constantă lângă Isus, Maria a arătat că este adevărata femeie virtuoasă, cea care nu trăiește pentru sine, ci pentru Domnul. De aceea, atunci când Maria proclamă în Magnificat: toate generațiile mă vor numi fericită, ea își asumă locul de model etern al femeii virtuoase pe care proverbele o anunțaseră deja. Și aici este cheia. Cântarea din Proverbe nu descria doar un ideal, ci pregătea inima lui Israel să o recunoască pe Maria drept femeia cu adevărat fericită. Profetul Miheia a vorbit cu secole înainte de nașterea lui Hristos. Și tu, Betleeme Efrata, mic între cetățile lui Iuda, din tine va ieși acela care va conduce pe Israel. Obârșiile lui sunt din vechime, din zilele veșniciei. Betleem era un sat mic, aproape neînsemnat, dar acolo avea să se nască regele veșnic. Și pentru ca această promisiune să se împlinească, Dumnezeu a ales o fecioară. Maria, smerită la Nazaret, a fost condusă prin providență până la Betleem, unde l-a născut pe Mesia. În profeția lui Miheia, micimea Betleemului se unește cu smerenia Mariei. Dumnezeu alege ceea ce este simplu pentru a manifesta ceea ce este etern. Astfel, Fecioara devine parte inseparabilă a promisiunii. Fără ea, Betleem nu ar fi fost amintit. Cu ea, Betleem devine leagănul mântuirii. Și aici este misterul. Cetatea uitată a devenit nemuritoare pentru că a primit Fecioara aleasă. Betleem trăiește pentru totdeauna pentru că în Maria s-a născut cel veșnic. Profetul Ieremia descrie o scenă de durere. S-a auzit în Rama un strigăt, plâns și tânguire amară. Rahela își plânge copiii și nu vrea să fie mângâiată, pentru că ei nu mai sunt. Această imagine a Rahelei plângând pentru fiii lui, Israel a fost amintită secole mai târziu, când Irod a poruncit uciderea pruncilor din Betleem. Plânsul Rahelei răsuna în plânsul mamelor care și-au pierdut copiii și de asemenea în inima Mariei, care îl ținea în brațe pe pruncul Iisus, amenințat de violența lumii. Maria nu a plâns doar pentru fiul ei pe cruce. Ea a plâns pentru toți fiii omenirii care suferă și mor în nedreptate. Durerea ei este durerea fiecărei mame care și-a pierdut un copil. Lacrima ei este universală, pentru că inima ei este maternă și deschisă tuturor. Așa cum Rahel a reprezentat tânguirea lui Israel, Maria a devenit mama care plânge pentru durerea omenirii. Dar, spre deosebire de Rahela, durerea ei nu se termină în deznădejde, ci în speranța învierii. Și aici este misterul. Lacrimile Rahelei erau umbră, dar lacrimile Mariei sunt promisiune. Promisiunea că, în cele din urmă, durerea va fi transformată în viață. În ultima carte a Bibliei, Ioan are o viziune impresionantă. S-a arătat pe cer un semn mare, o femeie, îmbrăcată în soare, cu luna sub picioarele ei și o coroană de 12 stele pe cap. Această femeie misterioasă unește în sine toate imaginile Vechiului Testament. Noua Eva care îl învinge pe șarpe, chivotul legământului care aduce prezența lui Dumnezeu, fiica Sionului care se bucură, regina mijlocitoare care imploră pentru popor. Toate profețiile converg în această viziune finală. Pentru mulți, această femeie este chiar biserica, dar biserica a recunoscut-o întotdeauna și în Maria. Mama, preamărită, regina cerului, femeia care l-a adus în lume pe Fiul,
și rămâne alături de el în victoria veșnică. Astfel, Vechiul și Noul Testament se unesc. Promisiunea făcută în Eden, cântarea femeii virtuoase, lacrimile Rahelei, curajul Iuditei și al Esterei, toate se împlinesc în femeia îmbrăcată în soare. Și aici este revelația. De la Geneză la Apocalipsă, Biblia a vorbit mereu despre ea. Maria nu este un detaliu, ci cheia care leagă promisiunea de împlinire, umbra de lumină, profeția de realitate.